ziua, dragii mei! Mă bucur că am ocazia să filmăm cel de-al doilea episod și dacă în primul au fost emoții mari, îmi doresc ca în cel de-al doilea episod aceste emoții să se stabilizeze și să pot să vă povestesc despre ziua în care am aflat diagnosticul lui Andrei. A fost într-o zi de septembrie, o zi de toamnă, când înainte cu o săptămână am fost internați la Spitalul de Copii Luis Țurcanu din Timișoara pentru a stabili gradul de imunodeficiență pe care Andrei îl are. Acest lucru ne era necesar pentru întocmirea actelor premergătoare pentru dosarul de încadrare în grad de handicap, pentru că, conform diagnosticului pe care Andrei îl are, se încadrează într-un grad de handicap. Am luat legătura cu doamna doctor Mihaela Bătăneanț și am rugat-o să îl aibă în vedere pe Andrei pentru a stabili concret care este gradul de imunodeficiență cu care Andrei se confruntă. Dânsa ne-a făcut o internare. În acel moment a luat legătura cu doamna doctor genetician Chirița Dela, care ne-a ajutat să stabilim diagnosticul lui Andrei. Dar înainte de a începe să vă povestesc cum a fost această zi, doresc să vă spun despre faptul că în anul 2016, în Italia, la Spitalul de Copii Bambino Gesù din Roma, Andrei a primit un diagnostic clinic. Ce înseamnă un diagnostic clinic? Înseamnă că acest diagnostic a fost pus pe baza simptomatologiei prezentate și nu a unei analize genetice. Medicul curant pe care l-a avut la Spitalul de Copii Bambino Gesù a stabilit că Andrei suferă de displazie ectodermală hipodrotică. Nu este un diagnostic greșit, pentru că face parte din aceeași familie cu a diagnosticului real pe care Andrei îl are, însă nu a fost un diagnostic pus pe baza unei analize genetice, pentru că nu s-a confirmat, dar Andrei prezenta toată simptomatologia acestui diagnostic pus. Ce înseamnă displazie ectodermală? Înseamnă o microdentiție, lipsa unor dinți, firul de păr foarte subțire și foarte rar, pielea foarte uscată. De obicei copiii aceștia se confruntă cu o dermatită seboreică foarte gravă, lipsa transpirației, a glandelor sudoripare și totodată faptul că acești copilași se confruntă și cu o miopie. Andrei prezenta toate aceste lucruri, mai puțin trombocitopenia pe care el o avea și care nu se explica în diagnosticul pe care tocmai l-a primit. Întorși din Italia în România cu acest diagnostic, medicul genetician de aici mi-a spus că da, Andrei prezintă toată această simptomatologie, este posibil să aibă această boală, însă ea crede că de fapt Andrei se confruntă cu o altă boală. A căutat răspunsuri, a luat un set de analize pe care l-a trimis în America printr-un program pe care îl aveau și, din păcate, la acel moment, bolile la care se gândea doamna doctor nu au fost confirmate pe baza acelor analize. Spun din păcate pentru că este foarte greu pentru un părinte să nu poată să știe cu ce anume se confruntă copilul său. Care este diagnosticul pe care copilul său îl are și asta pentru a-l ajuta să depășească această boală. Îmi amintesc și acum că în anul 2019, după ce Andrei a fost recoltat, doamna doctor avea mari speranțe că va reuși să-i stabilească un diagnostic.
dar nu a fost să fie. Însă în 2021, când vă spuneam că ne-am internat pentru a stabili gradul de imunodeficiență a lui Andrei, pentru că ea nu a renunțat să investigheze boala lui Andrei, a reușit ca într-un timp scurt să stabilească cu adevărat diagnosticul lui Andrei. Și în acea săptămână a verificat atent și astfel a stabilit că Andrei suferă de sindromul imunodeficienței osoase de tip 3. În acea zi ne pregăteam să mergem spre casă, noi mutându-ne din Timișoara în Moldova Veche, când am primit un telefon de la doamna doctor Mihaela Bătăneanț și m-a întrebat: Olivia, avem un diagnostic pentru Andrei. Țin minte că întrebarea mea a fost: doamna doctor, este grav? Și ea a zis: te aștept la spital, o să-ți povestesc când o să ajungi despre ce este vorba. Îmi amintesc că pe mașină am început să mă rog și am început să plâng și am zis: Doamne, te rog, fă să fie un diagnostic în care să existe șanse de viață. Chiar dacă este o boală grea, o boală greu de dus, dar te rog, ajută-ne să putem să-l ajutăm pe Andrei să depășească această boală, să îi fie cât mai ușor, să poată trăi cu ea și ajută-ne să fim un sprijin pentru el. Și te rog, Doamne, să nu mi-l iei. Când am ajuns la spital, am văzut-o pe doamna doctor vorbind cu alți medici. Eram foarte panicată și abia așteptam să vină lângă mine și să-mi spună despre ce este vorba. Am văzut că a stat de vorbă cu un pneumolog. Deja aveam în cap o groază de întrebări și mă gândeam și eu la anumite diagnostice pe care le-am auzit în decursul celor 8 ani că este posibil ca Andrei să le aibă. M-am gândit că poate e o genă mai rară și în sfârșit au reușit să stabilească unul dintre acele diagnostice pe care le auzisem eu anterior. Dar surpriza a fost mai mare atunci când s-a așezat lângă mine și mi-a zis: Olivia, boala cu care fiul tău se confruntă este extrem de rară. Nu a putut fi stabilită până acum, tocmai pentru că este diagnosticată abia din anul 2017. Primul pacient raportat cu această boală a fost în anul 2017 și, din păcate, răspunsurile noastre cu privire la evoluția acestei boli sunt reduse, pentru că încă nu avem experiență. Este extrem de nouă, necunoscută și nu avem încă un răspuns concret cu privire la ce înseamnă această boală pe termen lung. Care este viitorul lui Andrei cu privire la viața lui, cu privire la situația lui medicală. Îmi amintesc că am luat-o de mână și am început să plâng. Și îi spuneam: doamnă doctor, cum este posibil ca tocmai Andrei să aibă acest diagnostic? Cum este posibil ca dintre atâția oameni de pe globul acesta pământesc, tocmai fiul meu să fie diagnosticat cu această boală? S-a uitat la mine și mi-a spus: nu-ți pot oferi un răspuns. Dar pentru că cred că și ea este o persoană credincioasă, mi-a zis: Dumnezeu știe mai bine. I-am spus: doamnă doctor, sunt credincioasă și de multe ori m-am rugat pentru Andrei, m-am rugat să reușim să descoperim cu ce anume se confruntă el. Eram liniștită după anul 2016 că știu clar că Andrei are displazie ectodermală hipodrotică. Și cumva m-am resemnat cu acest diagnostic. Știam ce anume trebuie să facem pentru a îmbunătăți calitatea vieții. Însă acum eram pusă în ipostaza unui părinte care tocmai a aflat un diagnostic pentru copilul său despre care nu se cunosc foarte multe. Nu știm la ce să ne așteptăm. Așa cum spuneam și în episodul trecut, știm că
conform scrierilor științifice, singurul tratament posibil este un transplant de măduvă. Dar până acolo este un drum lung. Am avut multe sentimente de nesiguranță, de teamă cu privire la el, iar de când am primit acest diagnostic, sentimentele acestea s-au intensificat, pentru că nu știu la ce să mă aștept. Nu știu ce îmi va aduce ziua de mâine. Din păcate, această boală ne duce spre diferite tipuri de cancer, spre leucemii. Și teama mea cea mai mare este ca nu cumva să trăiesc acea zi în care medicul să vină să-mi spună s-a declanșat leucemia în organismul fiului tău. Mă rog în fiecare seară ca Dumnezeu să nu îngăduie acea zi. A fost o zi grea pentru noi ca familie să aflăm acest diagnostic, însă am speranța, așa cum vă spuneam și în primul episod, că vom reuși împreună să îl ajutăm pe Andrei să fie un învingător și să reușească să depășească această grea încercare pe care Dumnezeu a îngăduit-o în viața lui. Noi, părinții, vom fi alături, la fel și frații săi, și suntem siguri că vom reuși să îi oferim tot ceea ce el are nevoie. Vă mulțumesc că ați urmărit acest episod și vă aștept în episodul următor, în care voi începe să vă vorbesc despre simptomatologia lui Andrei și cum a început, de fapt, toată povestea.